Uzak Shehir, orașul îndepărtat, este o dramă care a cucerit iremediabil inimile telespectatorilor, iar una dintre cele mai romantice povești din serial este cea a cuplului care dă pulsul acestei producții, Nare și Shahin. Ar fi interesant dacă ne-ați spune în comentarii din ce oraș și din ce țară ne urmăriți. Într-un amalgam de producții dominate de povești complicate, intrigi de familie și trădări neașteptate, iubirea lor se distinge printr-o intensitate copleșitoare, o chimie care transcende simpla interpretare actoricească și o profunzime psihologică rară. Nu suntem martorii unei povești clasice, previzibile, în care băiatul întâlnește fata și totul se rezolvă de la sine, ci privim un dans complicat, adesea dureros, între două suflete rănite, pline de lumini și umbre. Ne-am propus astăzi să privim dincolo de replicile acide sau de situațiile tensionate și să ne concentrăm pe ceea ce contează cu adevărat. Esența lor umană, calitățile care îi unesc, defectele care îi provoacă și mai ales acele detalii și gesturi romantice ascunse uneori în tăceri prelungite care ne fac să suspinăm la fiecare episod. Pentru a înțelege dinamica acestui cuplu, trebuie să o privim mai întâi pe Nare, o eroină care redefinește complet conceptul de vulnerabilitate. Nare nu este tipologia femeii care așteaptă pasivă să fie salvată de un cavaler în armură strălucitoare, chiar dacă destinul pare să o fie aruncat în mijlocul celor mai aprige furtuni ale vieții. Calitatea ei principală, cea care strălucește în fiecare interacțiune, este empatia pură și nealterată. Nare are capacitatea extraordinară de a iubi și de a ierta într-o lume care, sincer vorbind, i-a oferit prea puține motive să o facă. Ea posedă o reziliență tăcută și o eleganță a spiritului care îl fascinează și îl dezarmează complet pe Shahin de fiecare dată când o privește. Zâmbetul ei, în rarele momente în care este absolut sincer și lipsit de griji, reușește să lumineze chiar și cele mai întunecate și apăsătoare unghiere ale poveștii. Totuși, ca orice personaj fascinant, Nare este departe de a fi lipsită de defecte. Încăpățânarea ei este adesea adusă la extrem, devenind o armură grea pe care o poartă zilnic pentru a-și proteja inima deja plină de prea multe cicatrici. Din teama profundă de a nu fi vulnerabilă sau de a nu-i răni pe cei pe care îi iubește cel mai mult, Nare are tendința de a lua decizii impulsive. De multe ori, alege să fugă atunci când lucrurile devin prea intense, să ascundă adevăruri esențiale sub pretextul sacrificiului suprem. Această tendință de a se izola în propria suferință o face uneori rece și inaccesibilă, construind ziduri invizibile pe care Shahin trebuie să le dărâme, cărămidă cu cărămidă, cu o răbdare pe care nici măcar el nu știa că o posedă. De cealaltă parte a acestei baricade emoționale îl avem pe Shahin, un personaj a cărui prezență impunătoare, masculină și aparent rece, ascunde de fapt un ocean de sentimente reprimate și furtuni interioare. Shahin este prin însăși definiția lui un protector absolut. Loialitatea sa este de neclintit, iar devotamentul față de femeia pe care a ajuns să o iubească nu cunoaște limite sau compromisuri. Calitatea lui definitorie în această superbă poveste de dragoste este profunzimea cu care simte fiecare emoție. Atunci când iubește, Shahin o face cu fiecare fibră a ființei sale, transformându-se sub ochii noștri dintr-un bărbat dominat de rațiune rece și reguli stricte într-unul ghidat exclusiv de bătăile disperate ale inimii. În preajma ei este capabil de o delicatețe surprinzătoare, o blândețe neașteptată pe care o rezervă exclusiv pentru Nare. Însă, la fel ca femeia de lângă el, Shahin poartă cu greutate propriile defecte. Poate fi extrem de dominator și adesea posesiv, trăsături care nu se nasc dintr-o dorință toxică de control, ci dintr-o frică viscerală, paralizantă, de a o pierde pe singura persoană care a reușit să-i atingă cu adevărat sufletul. Comunicarea reprezintă, fără îndoială, călcâiul lui Ahile. Atunci când este rănit, dezamăgit sau pur și simplu copleșit de intensitatea unei situații, Shahin tinde să se retragă într-o tăcere asurzitoare. Devine distant, de nepătruns, lăsând acțiunile uneori necugetate să vorbească în locul cuvintelor care îi rămân blocate în gât. Orgoliul său uriaș, specific unui bărbat puternic, intră frecvent în coliziune frontală cu spiritul independent și rebel al lui Nare, declanșând scântei care amenință uneori să mistuie întreaga lume pe care abia au început să o construiască. Dincolo de calitățile și defectele lor,
Romantismul poveștii lor se hrănește masiv din diferențele profunde dintre lumile din care provin. Nare aduce cu ea o independență feroce, o dorință disperată de a-și construi propriul drum și de a nu fi subjugată nimănui. În contrast, Shahin este puternic ancorat într-o lume a regulilor nescrise, a tradițiilor rigide și a datorilor de onoare pe care nu le poate trăda. Această ciocnire a valorilor ar distruge în mod normal orice relație obișnuită. Însă, în cazul lor, tocmai aceste divergențe constante generează acel magnetism irezistibil. Faptul că Shahin, un bărbat atât de strict cu propriile principii, este dispus să le încalce unul câte unul doar pentru a proteja libertatea și siguranța lui Nare, reprezintă o dovadă de dragoste mult mai puternică decât orice poezie rostită sub clar de lună. La rândul ei, alegerea lui Nare de a rămâne alături de el într-un univers ale cărui reguli o sufocă adesea este un sacrificiu romantic pe care cuvintele abia îl pot cuprinde. Este o iubire clădită pe compromisuri tăcute și pe o înțelegere profundă a sufletului celuilalt. Dacă privim cu atenție gesturile romantice ale lui Shahin, observăm o transformare absolut fascinantă. Așa cum am menționat, el nu este un maestru al discursurilor lungi, ci un bărbat al acțiunilor care lasă urme de neșters. Romantismul lui se traduce în primul rând printr-o prezență constantă și o protecție ce sfidează orice logică. Unul dintre cele mai emoționante aspecte ale iubirii sale este modul în care este mereu, fără excepție, acolo pentru a o prinde pe Nare înainte ca ea să cadă, înfrântă de greutăți. Privirea lui adesea tăioasă și rece, în relație cu restul personajelor, se topește pur și simplu atunci când se oprește asupra ei. Gestul său reflex, instinctiv, de a se interpune fizic între Nare și orice sursă de pericol, acoperind-o cu propriul trup, este imaginea pură a devotamentului. Apoi există atingeri ezitante și pline de o tandrețe dureroasă. Pare mereu că este teamă să nu o rănească, tratând-o ca pe cel mai prețios cristal. Modul în care mâna lui îi mângâie ușor părul atunci când ea este copleșită de lacrimi sau felul disperat în care îi prinde fața în palmele lui mari, obligând-o să-l privească în ochi pentru a-i transmite din puterea lui interioară, sunt detalii care construiesc un romantism autentic. Mai mult, Shahin memorează inconștient detalii aparent nesemnificative despre preferințele ei. El este capabil să orchestreze momente de liniște doar pentru ei doi, smulgând-o din haosul care îi înconjoară, aducându-i o ceașcă de cafea sau de ceai, exact așa cum îi place, ori așezându-și haina pe umerii ei atunci când frigul, fie el al nopții sau al sufletului, pare să o copleșească. Din partea lui Nare, romantismul se manifestă nu prin acte de eroism zgomotos, ci printr-o acceptare profundă și prin dorința ei instinctivă și caldă de a-i alina rănile nevăzute. În timp ce Shahin este indubitabil scutul ei în fața atacurilor lumii exterioare, Nare este sanctuarul lui interior, singurul loc unde el poate lăsa armele jos. Gesturile ei romantice sunt impregnate de o grijă aproape maternă, combinată cu o pasiune reținută, o mixtură care îl ancorează pe Shahin în realitate. Cel mai nobil și mai curajos gest al lui Nare este, probabil, decizia de a rămâne alături de el exact atunci când Shahin devine imposibil de iubit. Când orgoliul sau furia oarbă pun stăpânire pe el, îndepărtându-i pe toți ceilalți, ea nu face nici măcar un pas înapoi. În acele momente de maximă tensiune, modul în care Nare așează o mână mică și liniștitoare pe pieptul lui, direct deasupra inimii, acționează ca un descânte capabil să potolească orice furtună din mintea bărbatului iubit. Nare are acest obicei splendid de a-i căuta insistent privirea în mijlocul unei mulțimi agitate, ca și cum el ar fi singura ei busolă într-o lume complet dezorientată. Ea transformă camerele goale și neospitaliere în acasă prin simpla ei prezență și prin parfumul ei. Când îi mângâie obrajii aspri sau când își sprijină fruntea de-a lui într-un moment de vulnerabilitate absolută și tăcută, Nare îi transmite un mesaj clar, că îl vede în întregime, cu toate păcatele, traumele și virtuțile sale, și că alege zi de zi să-l iubească exact așa cum este. Nare nu îi oferă daruri materiale extravagante, îi oferă cel mai prețios, rar și fragil lucru de care dispune: încrederea ei totală și spațiul de a fi slab, obosit și deznădăjduit, fără a fi vreodată judecat. Dincolo de gesturile individuale, adevărata magie a acestui serial stă în apariția lor împreună.
Există scene magistrale în Uzak Shehir, în care tăcerea dintre ei este atât de încărcată de pasiune reținută și durere acumulată, încât aproape că o poți palpa. Modul în care se atrag și se resping seamănă cu ritmul fluxului și refluxului. Chiar și în momentele lor de ceartă cruntă, alimentată din plin de defectele lor evidente, încăpățânarea ei de fier și posesivitatea lui aprigă, există o tensiune romantică electrizantă. Faptul că, în ciuda tuturor raționamentelor logice, nu pot sta departe unul de celălalt, indiferent cât de mult încearcă să fugă sau să se protejeze de o nouă suferință, este în sine cel mai curat gest romantic. Se vindecă reciproc, prin însăși încăpățânarea lor de a iubi, acceptându-și cicatricile și imperfecțiunile ca parte integrantă a fiecăruia dintre ei. Faptul că Shahin învață treptat, cu mari eforturi, să-i respecte nevoia esențială de libertate, iar Nare învață să nu se mai ascundă în cochilia ei și să se sprijine pe umerii lui, fără teama de a fi abandonată, demonstrează o evoluție a relației care depășește cu mult granițele unei simple atracții fizice. Se transformă sub ochii noștri într-o conexiune spirituală profundă, ancorată în respect și devotament. Dacă vă place acest video, nu uitați să dați like și să vă abonați. Pentru noi înseamnă foarte mult. Nare și Shahin ne pun în fața ochilor o oglindă a celei mai profunde, complexe și uneori teribil de dificile iubiri. Povestea lor este o pledoarie superbă pentru curajul de a iubi necondiționat, de a privi cu blândețe dincolo de scuturi și imperfecțiuni și de a găsi frumusețea absolută în acele detalii mărunte care unesc iremediabil două suflete. Fiecare gest ascuns, fiecare privire furată printre gene, fiecare atingere de alinare și fiecare sacrificiu tăcut contribuie la portretizarea uneia dintre cele mai memorabile, pasionale și autentice povești de iubire din peisajul serialelor turcești. Rămâne să urmărim cu sufletul la gură cum va evolua această iubire complexă și să ne lăsăm în continuare purtați de magia acestor două personaje extraordinare, o dovadă incontestabilă că dragostea, cu toate imperfecțiunile și complicațiile ei, rămâne cea mai puternică forță vindecătoare.